Bine v-am găsit, sunt Gheorghe Erizanu și vă prezint cărțile săptămânii. Nu sperați că veți scăpa de cărți. Asta e tema emisiunii de astăzi. Invitații mei sunt Alex Cosmescu. Eu de fapt știu de Sandu Cosmescu, îmi cer scuze dacă parcursul emisiunii o să spun Sandu. Nu e nicio problemă. Eu știam de filozof, el îmi spune că este literat sau filolog, da? Interdisciplinar. Și Alexie Rău, director Bibliotecii Naționale, scriitor. Bine ați venit! Bine v-am găsit! Să vedem care sunt cărțile acestei săptămâni, după aia revenim la tema discuției de astăzi. Timp și istorie, autor de La Viața Basarabiei, de Iurie Colesnic, editurile Ulise și Grafema Libris, 2011. Revista Viața Basarabiei este rezultatul acordului intervenit între o seamă de cărturari basarabeni, care prin viața lor de până acum au dovedit că s-au identificat cu provincia noastră și care au înțeles că lor le revine sarcina de a se pune pe munca scrisului. Autori ai Vieții Basarabiei au fost afirmații deja Victor Eftimiu, Gala Galaction, Cincinat Pavelescu, Constantin Stere, Magda Isanus. Cei care urmau să se afirme, Constantin Ciopraga, Teofil Simenski, Eugen Coșeriu. Mai toate biografiile colaboratorilor revistei au fost frânte de anul 1940 sau 1944. Viața Basarabiei a însemnat un potențial intelectual imens, irosit și strivit de istorie. Bărbații care urăsc femeile, Millennium 1, de Stieg Larsson. Traducere din suedeză de Elena Maria Morogan, editura 3, 2008. Trilogia Millennium l-a făcut pe Pascal Bruckner să exclame că thrillerul anglosaxon a fost în sfârșit detronat de către un suedez, Stieg Larsson. Codul bunelor maniere pentru copii, de Peggy Post și Cindy Post Senning, traducere din engleză de Sorin Petrescu, editura Corint Junior, 2009. Supărat pe oaspeții care îi călcau florile, regele Ludovic al XIV-lea îl chemă pe grădinar să caute o soluție. În cele din urmă, cei doi hotărâră să pună în diferite locuri mici însemne care să avertizeze: vă rugăm, nu călcați florile, stați pe cărare, atenție la trandafiri. Pe parcurs, aceste îndrumări s-au tot adunat și înmulțit până au ajuns a fi considerate un cod. Capcanele identității, de Tamara Cărăuș, editura Cartier, 2011. De 20 de ani, intelectualii, politicienii din Republica Moldova sunt în căutarea identității. Unii au găsit răspunsul, o spun răspicat și sunt buni. Alții au găsit răspunsul, o spun răspicat, dar sunt răi. Societatea moldovenească continuă să fie dezbinată, iar argumentele pro sau contra sunt de cele mai multe ori din domeniul bășcăliei, iar Republica Moldova devine o mahala, cu toată gama și statistica populației unui astfel punct geografic. Nu sperați că veți scăpa de cărți, de Jean-Claude Carrière și Umberto Eco. Convorbiri moderate de Jean-Philippe de Tonac, editura Humanitas, 2010. În 2008, la Davos, un futurolog a făcut 4 preziceri pentru următorii 15 ani. Barilul de petrol va costa $500, apa va fi cotată la bursă ca și petrolul, Africa va deveni o putere economică, dispariția cărții. Doi mari bibliofili, italianul Umberto Eco și francezul Jean-Claude Carrière, moderați de jurnalistul Jean-Philippe de Tonac, vorbesc despre viitorul și trecutul cărții. Cartea nu va dispărea, deoarece este ca roata, ca lingura, ca dalta. Suntem la cărțile săptămânii. Tema emisiunii de astăzi este Nu sperați că veți scăpa de cărți. După o carte a lui Jean-Claude Carrière și Umberto Eco, o carte moderată, o carte de interviuri moderată de scriitorul și jurnalistul Jean-Philippe de Tonac. O să încep cu o știre bună pentru cei care nu ne privesc și o știre proastă pentru cei care ne privesc. În 2023, cartea va dispărea. Ăsta e începutul acestei cărți. La Davos, în 2008, un futurolog făcea 4 preziceri pentru
următorii 15 ani. Și spunea că barilul de petrol va ajunge la $500, apa va deveni ca și petrolul și se va cota la bursă. Ai spunea, și una dintre preziceri era că în 15 ani va dispărea cartea. Domnule Rău, sunteți directorul Bibliotecii Naționale. În 2023, cartea va dispărea. Nu va dispărea. Depinde cum interpretezi noțiunea de carte, conceptul de carte ca atare. Aș intra în discuție spunând mai întâi câteva cuvinte despre această carte. De fapt, cartea este a lui Jean-Philippe de Tonac. El a regizat-o și lui se datorează chiar și modul în care au răspuns la întrebări cei doi mari bibliofili. Deci e o carte care e o analitică ființială a bibliofilismului. Am avut marele noroc să fac un stagiu de o lună și mai bine la Biblioteca Națională a Franței și în orele libere mă duceam mereu la cheiul Voltaire. Cheiul Voltaire este cheiul Senei, unde se adună toți mari bibliofili ai Parisului. Ei bine, am văzut acolo lucruri foarte interesante și am ascultat. Acolo poți vedea prezentarea unor cărți noi cumpărate de vreun bibliofil. Tocmai de la Nisa adusese unul o carte cu ilustrații foarte mult cotată pe piața bibliofilă. Și deci subiectele acestea care constituie structura acestei cărți, majoritatea din ele le-am auzit fiind luate în discuție acolo pe cheiul Voltaire. Maestria lui Jean-Philippe de Tonac este de a ști să scoată informații din cei doi. Ei sunt ambii cercetători, ambii și regizori într-un fel, pentru că să faci un roman ca Numele Trandafirului sau Misterioasa făclie a reginei Loana, etc., trebuie să fii un prozator regizor. Mă încumet să aducă această noțiune nouă. Bun, el topește, Umberto Eco topește în cimitirul din Praga, toată biblioteca care o are. Și Jean-Philippe de Tonac, într-un fel, îi folosește pe acești doi mari bibliofili, mari mâncători de cărți, ca pe niște calculatoare. Dacă te uiți la subtitlurile acestea din carte, ele sunt impregnate cu niște cuvinte cheie. El îi accesează, de exemplu, despre autodafeu, despre cenzură prin damnație, despre alte feluri de cenzură, etc. Ei își amintesc unde și ce au citit la acest subiect. Așa. Își expun și opinia lor. După acest elogiu adus moderatorului, pentru care am tot respectul, dar eu totuși aș vrea să revenim la temă. Va dispărea cartea în 2023? Sandu? Eu nu știu, prima întrebare pe care am putea să o punem ar fi în ce măsură putem credita o asemenea predicție și care este autoritatea unui futurolog. După cum știm, viitorul este întotdeauna incert și lucrurile pe care le putem prevedea, le prevedem pe baza trecutului sau pe baza anumitor tendințe, anumitor experiențe. Dar întotdeauna se poate întâmpla ceva imprevizibil. Și în afară de asta, care poate fi sensul acestei afirmații? Ce înseamnă că va dispărea cartea? Vor fi distruse toate cărțile din lume? Nu știu. Nu știu dacă așa ceva este posibil și dacă așa ceva ar fi acceptat vreodată de vreuna dintre noi. Atâta vreme cât există un exemplar de carte, cartea respectivă nu dispare. Poate dacă va înceta să fie produsă cartea ca și obiect fizic, dar putem iarăși să ne întrebăm, este cartea un obiect? Este forma asta neapărat ilustrativă pentru carte? Pot fi numite cărțile publicate pe suporturi alternative, iarăși cărți? Nu știu, sunt foarte multe întrebări. Dacă pui un E în față, e carte, în fond are același. Absolut. Nu contează dacă o citești de pe tabletă sau nu. Dar Eco, mi se pare că Eco vorbește că cartea este ca, în invenția omenirii, este ca și lingura, ca și dalta, ca și roata, exemplu. Ca și roata, adică nu poți nu poate să dispară.
Nu are cum să dispară, că face parte din, sau altă definiție, că este continuarea trupului, continuarea mâinii. Da, scrisul este continuarea mâinii. Da, și Eco mai spune acolo că e un obiect care nu poate să îi se aducă nicio perfecționare, iarăși ca și lingura, ca și alte obiecte. Pot fi anumite modificări, pot fi anumite, nu știu, așa cum lingurile sunt făcute din plastic, cartea poate fi pe suport electronic, mai știu eu, dar dincolo de aceste analogii, cartea reprezintă o încercare de a transmite un anumit conținut care este făcut public pentru alții, este făcut public pentru cititori, este o formă de comunicare. Și atâta vreme cât există comunicare, vor exista și anumite moduri de a înregistra comunicarea asta, astfel încât ea să poată fi accesată mai târziu. Nu știu, cel puțin asta presupun eu. Ar mai fi și o viziune pe care o împărtășește și Virgil Olteanu în celebrul său lexicon din istorie și arta cărții. Ce este cartea? Este întrebarea care și-o pun el și și-au pus-o și alții. Cartea este un mesaj scris. Deci, din punctul ăsta de vedere, dacă este un mesaj scris pentru a fi transmis contemporanelor sau generațiilor viitoare, ea va ființa atâta timp cât va exista scrisul. Ori eu nu-mi pot imagina ce ar putea inventa omenirea în locul scrisului. Se schimbă numai suporturile pe care sunt așternute aceste texte scrise. Lumea a scris pe pietre, ori noi nu ne putem imagina că stă un cititor în sala de lectură a unei mari biblioteci, cu un bolovan mare pe masă, pe care sunt scrise poemele unui poet oarecare și îl citește. Lucrurile au evoluat, au scris după ce pe papirus, au scris pe pergament, au scris pe hârtie, acum scriu pe internet. Mâine poate vor scrie pe altceva, pentru că lucrurile evoluează vertiginos. Noi asistăm la o comprimare a istoriei, cum a spus academicianul Capița. Ceea ce înainte vreme se coagula ca și orientare în decursul unui secol, 2, 3, acum niciun deceniu nu trece și se schimbă macazul. Chiar mă refer și la domeniul nostru, tehnologiile Web 2.0, tehnologiile astea, deci au 2-3 ani de când au apărut și acum se vorbește despre webul semantic. După aceea se va mai vorbi și despre altceva. Deci cartea ca mesaj nu poate să dispară. Ea poate să dispară cu condiția că dispare scrisul și în loc de scris omul recurge la altceva. Deci există tot felul de speculații în direcția asta referitor la o societate post-alfabetizată, în care scrisul alfabetic va fi înlocuit de tot felul de ideograme. Așa cum, de exemplu, acum în Word există dischetă în loc de save sau mai știu eu lucruri de genul ăsta. Cu toate că discheta este și ea depășită și a încetat să fie utilizată. Și în afară de asta există tot felul de fenomene gen caligrafia abstractă. Persoanele care fac speculațiile de genul ăsta presupun că va exista un acces din ce în ce mai mare la tot felul de înregistrări audio și video și persoanele care vor fi interesate de ele vor putea să le acceseze respectiv fără a fi nevoie să învețe vreodată să citească. Iar ceea ce ar putea permite accesul la aceste surse de informare ar fi o serie de ideograme, așa cum sunt rândurile de toolbars în diferite programe cu care lucrăm noi. Nu știu cât de creditabilă este toată chestia asta, mai ales referindu-ne la una dintre discuțiile dintre Eco și Carier în cartea despre care vorbim astăzi, în care cineva spunea că într-un anumit sens calculatorul este un grad suplimentar de mediere și are nevoie de mult mai mult decât de o carte care poate fi pur și simplu luată în mâini, deschisă și citită. Calculatorul trebuie pus în priză, trebuie pornit, trebuie să existe anumite programe care să-ți permită accesul la anumite lucruri. Iar atunci când toate chestiile astea pot dispărea oricând putem să ne imaginăm o pană globală de energie, va fi mult mai comod să operăm cu textul scris. Este ca în romanul Jilțul vulturului, când în Mexic dispare lumina electrică și schimbă absolut totul. Nu știu de ce
spectatorul, cititorul, parcă așteaptă această dispariție a cărții. Cum apare un pronostic de genul ăsta, imediat ziariștii se bucură că va dispărea cartea. Pe de altă parte, eu nu știu când a fost discuția dacă existau tabletele de astăzi, fiindcă astăzi tabletele îți creează senzația de carte. Adică purtătorul cărții nu mai este cartea fizică, dar este o tabletă în care poți citi textul. Dar despre ceea ce vorbesc autorii este că autonomia intelectuală, da, noi putem să nu știm, fiindcă dai căutare pe Google și ai informația care o ai, de care ai nevoie sau care crezi că ai nevoie. Dar dispare autonomia intelectuală, fiindcă, de exemplu, individul nu mai știe și n-l interesează când a murit, de exemplu, el dă exemplu morții lui Napoleon. Fiindcă n-ai nevoie să știi că la 5 mai 1821 a murit Napoleon, dai căutare pe Google. Dar dispare autonomia și informația de pe Google nu se știe cât e de importantă. Da, în privința informației din internet ne dă niște informații suplimentare, chiar felul de a fi al limbii engleze. Internetul și search-ul ăsta al lor înseamnă, de fapt, nu altceva decât un fel de scurmare. A scurma. Imaginați-vă o găină care într-un vrav mare de gunoi scurmă toată ziua pentru a găsi un grăunte de ceva. Cam așa este internetul. No, bine, acolo găsești foarte repede. Da. Și de ce s-a și pus probabil problema web-ului semantic. Sigur că aici pe o temă găsești foarte repede, dar nu întotdeauna suntem siguri de probitatea informațiilor găsite, sub aspect științific mai ales, din care cauză cei doi convorbitori au și pus problema introducerii unei specialități noi, verificatorul. Care este, apropo, la Wikipedia da. sunt... Da. Cine știe, poate că și bibliotecarii vor deveni cu timpul tot niște fel de verificatori, va trebui să aibă o altă formație. Vom vedea după o scurtă pauză publicitară dacă bibliotecarii devin IT. Suntem la Cărțile Săptămânii, discutăm astăzi Nu sperați că veți scăpa de cărți cu Alexie Reu și Alexie Cosmescu. Vorbeam despre informațiile din Google și viitorii bibliotecari care posibil să devină mai degrabă din lumea IT-ului decât din lumea cărții. Pe de altă parte, de fapt, această carte, sau convorbirile din această carte sunt doi oameni sau trei oameni cu moderator împătimiți de carte sau bibliofil, cum ați spus foarte bine de la începutul emisiunii. Este interesantă evoluția lecturii, fiindcă, de exemplu, eu nu știam până la Sfântul Ambrozie, toate scrisorile sau cititul era în voce, nu exista citit mutual. Astăzi nouă ne-ar părea foarte ciudat când cineva citește în voce sau practic nici nu se citește în voce. Da. Și Sfântul Augustin recomanda să se facă cititul în glas, așa încât afirmațiile unor istorici de la noi că cititul acesta în glas este o moștenire de la Uniunea Sovietică nu este adevărat. El are o istorie mult mai veche. Alta e că activitățile acestea pline de fanfaronadă privind alfabetizarea populației, cititul ăsta în glas, avea un alt conținut, o altă orientare. Sfântul Augustin avea în vedere altceva, adică trebuie să-ți auzi glasul. Tot așa cum trebuie să auzi răspunsul la glasul tău. Păi nu, că noi la un moment dat ne putem pomeni că prin intermediul computerelor să dispară cititul mutual și să vorbească computerele. Nici nu, marea alfabetizare care este astăzi să dispară, fiindcă va fi marea Absolut, calculatorul oricând va putea să transfere textul în vocea. Dar e chiar emoționantă pagina aceea din Sfântul Augustin, în care el vorbește despre învățătorul lui, despre Ambrozie. El nici nu înțelegea cum se poate întâmpla să citești în gând, să citești fără să vorbești. Și presupunerea pe care avea Sfântul Augustin era că
Ambrozie se uita la foaia tipărită și se ruga și Dumnezeu îi făcea cunoscut sensul. Și Augustin nu înțelegea propriu-zis mecanismul de citit în gând, ceea ce nouă ni se pare acum foarte, foarte straniu. Dar anume această lectură în voce este cea care poate reactualiza comunicarea fizică, da? Sau să-i dai un corp, să-i dai voce mesajului autorului. Devine ceva care nu este străin, nu este pur și simplu niște semne arbitrarii pe o foaie, dar devin cuvinte rostite. Și devin cuvinte rostite de tine, deci parte din tine. Și recitind sau citind în voce, cumva reușești să-ți apropiezi sensul cuvintelor autorului, sensul textului citit. În același timp mai este și un alt fenomen, atunci când îi citești cuiva, îi citești unei persoane apropiate. Nu știu, cred că lucrurile astea se întâmplă. De foarte multe ori, atunci când sunt într-un anumit colectiv sau într-un grup de prieteni sau mai știu eu, citesc pasaje care mi-au plăcut din ceea ce citesc la moment. Da? De exemplu, acolo unde lucrez acum, noi suntem câteva persoane care stăm și citim. Și atunci când cineva găsește un pasaj interesant... Unde lucrezi acum? Academia de Științe Moldovei. Câteva persoane de la Academie Câteva citesc, persoane de la Academie citesc. Și noi stăm în cabinet, citim și ocazional când cineva dintre noi dă peste un pasaj care e interesant, poate fi interesant și pentru restul, zice, am găsit ceva, vreau să vă citesc. Și această lectură în voce apropie atât comunicarea dintre autor și cititor, cât și cel care citește în voce poate fi un mediator pentru un alt cititor. Da? Deci această lectură în voce e un fenomen foarte interesant. Ca și scrisul după dictare, care e iarăși o chestie discutabilă. Dar să revenim totuși la... Și efectul de rezonanță încă aici apare cu voce. Să ne mintim de Nietzsche, care când scria o operă, umbla prin cameră, se plimba și pronunța cu glas tare frazele pe care avea să le scrie. Tot cam așa făcea și Sadoveanu în cele 2 ore obligatorii. Dimineața se plimba acolo în pădurițe el rostea aceste cuvinte, după care le înșira pe hârtie. Există aici un fenomen neelucidat încă. Sau chiar să ne amintim și de etimologia termenului prelegere, care e o chestie urâtă de absolut toți studenții. Dar prelegerea înseamnă prelectio, a citi în fața cuiva. Atunci când în evul mediu textele care trebuiau studiate în universitate erau prea puțin accesibile, se ducea profesorul la mănăstirea unde era păstrat manuscrisul în cauză, și făcea o copie și după aceea o citea în fața studenților. Da? Prelectio, a citi în fața. De exemplu, autorii vorbesc în evul mediu, când circulația nu era atât de răspândită. Paradoxul este altul, conform acestei cărți, că savanții, oamenii de cultură, de știință din acea perioadă, erau la curent cu tot ce scrie în domeniu. Și vorbim de evul mediu. Absolut. Și mobilitatea intelectuală pe care acum încercăm să o cultivăm și să o dăm ca mare descoperire a modernității este de fapt o redescoperire sau o reluare a ceea ce se întâmpla în evul mediu și în Renaștere. Și desigur în nu, că el mai vorbește, sau ei mai vorbesc despre un avantaj. Erau puține cărți, nu era acest cimitir imens al cărților. Da. Fiindcă eu mă uit la dumneavoastră, domnul Rău, și în fiecare zi vă duceți, este o imensitate de cărți la Biblioteca Națională, sau nu e așa? Care e cea mai veche carte a Bibliotecii Naționale, apropo? Cea mai veche carte este o carte intitulată în limba greacă Categoriile lui Aristotel, comentate de Simplicius, scoasă în Veneția în 1551. Nu este o carte inocolut, da? Totuși, nu face parte din... Incunabilele se consideră cărțile scoase până la 1500. Dar există niște teorii care dau dreptul unor cărți scoase până la 1550 să fie numite post-incunabile. Așa că noi avem 2 post-incunabile. Unul este ăsta și al doilea este o carte a lui Donato Aceiole, scoasă tot la Veneția cu 5 ani mai târziu, 1556, comentarii la opera politică a lui Aristotel.
Deci acestea sunt cărțile cele mai vechi. Urmează alte cărți vechi pe secole, așa ca să vă spun cele mai importante. Dacă vine secolul 17, este istoria lui Herodot, 1658, scoasă la Paris. După aceea vine secolul 18, cărțile scoase de Mihail Strălbițchi la Dubasari. Apropo, un editor și tipograf foarte important. Foarte important și enigmatic, împreună cu Dubasarul. Vă știți că era cea mai important centru al cărții în acea perioadă. Dubsar, în limba babiloniană, însemna omul care scrie pe tabliță de lut. Dubsar. Cum a ajuns titlul ăsta aici? Încă urmează, în general, Transnistria, Petru Soltan, academicianul, face niște cercetări și găsește acolo niște linkuri, niște legături subtile și trainice cu timpurile cele mai Bine, vechi. după Sar era, adică când s-a dus tipograful era deja. Da. După aceea, tot din secolul XVIII, cărțile Princeps ale lui Cantemir, scoase la Hamburg, în Germania. După aceea, secolul XIX, edițiile Princeps ale clasicilor literaturii române, Generația de aur, 40 optiștii. După aceea vin alte rarități din secolul 20. Există o colecție întreagă de curiozități, eu le zic. Odată le-am expus la un salon de carte și am pus titlul Gespile în căbâzie. E un titlu luat de pe romanul lui Teodor Malai. Deci scriitorii cei din Transnistria, cu limba lor inventată. Cartea lui Ctasevici, care a fost dată la Topitul aveți? Pentru poezia de atunci. Cărțile cenzurate. Nu, cărțile cenzurate nu există. Deci să vă spun, iată, se vorbește despre cenzura prin ardere. La noi cenzura tot așa era când funcționa acest glavlit. Eu îmi amintesc încă nici șef de serviciu nu eram. Eu am crescut în bibliotecă, sunt șoarece în două sensuri, și ca bibliotecar și ca cititor. Și exista acest glavlit, vineau, dacă apărea, zicem, un scriitor care s-a refugiat în Israel sau altul care a făcut vreo boroboață, ceva, și nimerea în listele glavlitului. Venea o comisie în frunte cu Vasile State, să nu supere că îl pomenim și aici, el era la Comitet Central, venea șeful glavlitului, venea un reprezentant de la Ministerul Culturii, cu șeful documentelor secrete de la bibliotecă, era un serviciu de documente secrete. KGB-istul Domnul Suhomlinov zicea, nu știu dacă era KGB-ist, dar el păzea acolo, ținea în mână cheile de la acele încăperi și cărțile erau arse afară într-un vas special, un grad de biblioteci, erau arse, făceau proces verbal că le-au ars, după aceea comisia se ducea în treaba ei. Le ardeau față de dumneavoastră? Da, adică nici nu le retrăgeau să le ducă în arhivă undeva? Nu, în o grada bibliotecii. Le ardeau? Le ardeau și făceau proces verbal că... Deci se practicau și lucruri din astea. După aceea a venit o perioadă când nu le mai ardeau, le duceau, le luau din bibliotecă, erau casate și duse undeva. Unde le duceau, nu știu, deci eu încă nu dețineam informația, eram un lucrător simplu. Dar atunci, fiind mai tânăr și fiind fumător, ieșind adesea prin o gradă, în partea așa posterioară clădirii, am văzut de 2 ori procedura aceasta de... Fețele lor cum arătau atunci când arzi o carte? Erau oamenii cărții, nu? Sau cel puțin le răsfoiau, le citeau. Nu mi-am amintit. Asta chiar n-am memorizat lucrul ăsta, cum arătau fețele lor. Știm numai cum eram noi îngroziți, mirați. Eu bănuiesc că sunt un naiv sau... Da. Mai are o frază, e a lui Carrier aici, nimic nu e mai greu decât să aranjezi o bibliotecă. Tu ai biblioteca tatălui, da? Este imensă? Vreo 6.000 de volume, plus cele pe care... Domnul director al Bibliotecii Naționale, este o bibliotecă mare, 6.000. Da. E vorba de o bibliotecă personală. A fost aranjată de... Da, a fost aranjată de el, după aceea o parte din cărți le-am transferat în cutii ca să eliberez loc pentru cele cu care lucram
aveam nevoie eu să lucrez. Și, nu există o ordine stabilă a cărților în biblioteca mea. Se mută dintr-o cameră în alta, uneori atunci când vine cineva în vizită și sunt cărți peste tot, le aranjez cum se nimerește, poate, da? cum se nimerește, da, în bibliotecă. Adică e foarte fluctuant ordinea. Găsești cartea de care ai nevoie? De obicei, da. De obicei, da. E o chestie intuitivă, fiindcă dacă nu e fiecare o ordine... dezordine sau dezordinea aparentă este, de fapt, un fel de ordine personală. Da? Atunci când lucrurile par foarte bine aranjate, este o ordine care e vizibilă pentru toți cei din jur. Atunci când... eu sunt o ființă nu cine știe ce disciplinată și nu cine știe ce ordonată. Dar, în schimb, dezordinea mea sau lipsa mea de disciplină e cea care îmi permite să știu mereu ce fac, unde sunt lucrurile pe care le caut. Așa că nu știu cum, fie intuitiv, fie pur și simplu datorită acestei ordini personale, reușesc să găsesc cărțile. Umberto Eco vorbește despre faptul că când avea biblioteca era imensă deja și nu mai avea unde pune cărțile. Apropo, aceeași senzație am avut la Brumaru, undeva de jumătate de metru, Da. nu-i podea, dar e carte. Trebuie să mergi pe niște cărăruși foarte... Și atunci Eco și-a cumpărat un apartament în Milano, și-a pus rafturile pentru bibliotecă și a dus biblioteca și a aflat, a făcut socotelile cât îl costă o carte și le ieșea pus în raft și le ieșea că e 40 de euro fiecare tom din biblioteca lui. Cât e de scumpă o carte în Biblioteca Națională. Sau nu faceți calcule? Calcule de genul ăsta n-am făcut. Dar revenind la structura unei biblioteci, există arhetipuri de biblioteci. Există biblioteca labirint. O bibliotecă labirint a construit chiar același Umberto Eco în numele Trandafirului. Există biblioteci făcute după arhetipul turnului. Prima bibliotecă națională a apărut în Franța, o bibliotecă regală, și cărțile se aflau la nivelul de sus al turnului regelui. Deci, turnul sunt bibliotecile care se văd, bibliotecile naționale. Există bibliotecă paradis, noțiunea a intrat în uz datorită lui Borges, dar a fost utilizată și până la Borges. Deci, în labirint este foarte greu să descurci. Multe cărți și acolo trebuie să găsești, într-adevăr, un sistem de clasificare. O bibliotecă personală din multe cărți, sigur, ea trebuie să aibă structura ființei posesorului, interesele lui, caracterul, niște cărți cu autografe, niște teme predilecte dacă este un cercetător, o masă cu cărți actuale de văzut, o masă de lucru cu cărți alese pentru a te documenta la următorul capitol al unei disertații, etc. Într-o bibliotecă mare, cum la noi, unde este vorba de milioane de cărți, trebuie să găsești un sistem de clasificare. Și noi am moștenit, în 92, când am venit eu director, am moștenit o clasificare rămasă de la Uniunea Sovietică, clasificare pe criteriu lingvistic. Adică, în fond, chiar și structura bibliotecii era politizată pe atunci. Cărți în limba rusă și în limba moldovenească și toate celelalte cărți erau în limbi străine. Îți amintești, nu știu dacă ai apucat, cartea românească era în secție de limbi străine. Acum începem noi să facem renovarea asta, să schimbăm ceva, pentru că, în mod normal, într-o bibliotecă mare, cărțile trebuie să fie clasate după domenii de cunoaștere. Asta e o muncă imensă. Da, deci se cere foarte multă muncă, nici nu dispunem de atâta personal. În anii de democrație și de independență ni s-au redus deja 102 unități de personal. Stați, 100 de oameni din câți? Atunci, deci, noi eram peste 300. 300. Și da. acum suntem 265, dar reducerea continuă. Adică când era biblioteca Krupskaya, erau 300 300 de bibliotecari ceva. sau de funcționari Da. ai bibliotecii. Și de când a devenit Biblioteca Națională, am ajuns la 200. 265 de... Fiind nevoie de reforme și de inventariere imensă acum, da? Eu îmi dau seama corect? Da. Ca să restructurezi
colecțiile unei biblioteci este o muncă imensă. Eu îmi dau seama Și ce foarte înseamnă megaloasă. Deci la noi, din criză de spații, mai există și problema aceasta. Criză de spații, nu avem unde pune cărți, multe din ele stau în saci la subsol sau la demisol și pentru a obține niște spații în plus s-au făcut diferite inovații. Una din ele este aranjarea colecțiilor după format și număr de inventar. Dacă pui pe un raft cărțile de format mic, iată cum e acolo, cobori polița și îți mai încape încă un rând de cărți mici. Alt format, tot așa. Asta este principiul librarilor. Da. Și acum o carte din asta care trebuie să-și aibă adresa sa poștală corectă, exactă, și tu să o pui la locul ei. Deci chiar există în unele manuale nemțești, am găsit manuale vechi nemțești, care sunt cerințele pentru un bibliotecar, pentru profesia de bibliotecar. Deci condiția numărul 1 este să ai memorie bună, să ții minte unde ai pus un lucru, de unde l-ai luat și să-l pui înapoi la locul lui. Dacă o carte într-un fond de multe milioane o pui în alt loc, este posibil să nu o găsești un secol întreg. Și aici apare pericolul. Noi când facem inventarieri, dar vin cititorii uneori să comandă niște cărți și vin refuzuri de acolo. Scrie, cartea nu este la locul ei și atunci noi nu știm, au luat-o bibliotecarii sau au pus-o la un alt loc și nu știu cum să o găsească. Și atunci riști ca să nu mai găsești niciodată. Păi da. Aveți cărți care, ceea ce vorbește ECO, cărțile din anii 50, cartea Livre de Poș, când paginile se fărâmițează și practic viața cărții de 50-70 de ani și după aia nu mai rămâne nimic din ea. Aveți asemenea cărți? Da, sunt și asemenea cărți. Deci, cele mai importante, noi avem cu ajutorul Fundației Soros am înființat un centru de conservare și restaurare a cărților și deci le prelungim viața. Le schimbăm coperta, le schimbăm cotorul, operăm alte modificări, ajustări. Operați cu cei ce s-a invitat în Bagdad în secolul X, da, cu legătoria, da, cu coperțele. Dar da. ECO vorbește despre fărâmițarea hârtiei propriu-zisă, adică dispar literele, ori rămân paginile albe, ori hârtia se fărâmițează complet. Așa ceva este? N-am ajuns noi chiar la dispariția literelor, dar există, deci e vorba de regimul de temperatură în care păstrează aceste cărți și nivelul de aciditate a acestei hârtii. Depinde la ce mare de hârtie au fost fabricate aceste suluri de hârtie. Dar oricum aciditatea trebuie menținută și pentru centrul nostru de conservare e programat chiar să cumpărăm o cameră de reglare a nivelului de aciditate. Dacă nivelul de aciditate este menținut la condiții normale, optime, atunci nu se întâmplă fărâmițarea hârtiei și nu dispar nici literele. Acum am fost și în America, am văzut și acolo niște metode. Cartea o pun carte veche care a ajuns în condiții din astea, deci este scufundată într-un lichid special și supusă unei lumini neonice. O țin câteva ore acolo, hârtia din galbenă se face la loc cum era, etc. E ca o vrăjitorie. O euro-reparație, da? Da, am încercat să aflu cum am putea face și noi rost de asemenea dispozitive, dar ele costă foarte scump, adică șanse deocamdată avem puține. Dar dispare senzația pipăitului original, primitiv. Eu vă mulțumesc foarte mult pentru că ați participat la emisiune. Nu sperați că veți scăpa de cărți. Mă înclin în fața cărților bune. Ne vedem și ne auzim peste o săptămână.